îți mulțumim din inimă și din suflet pentru numărul vertiginos, pentru pașapoartele pentru viața veșnică care le-ai dat atâtora, Da, Doamne. aducând biserica la acest număr și pentru bisericile care sunt născute prin ea în acest județ. Îți mulțumesc pentru minuni, Amin. îți mulțumesc pentru vindecări, Amin. îți mulțumesc pentru tot felul prin care Tu ai procedat în harul felurit să aduci mântuirea aceasta. Tată, în numele Domnului Iisus te rog să te înduri, să mă asculți și pe mine când mijlocesc, nu numai pentru biserica aceasta, căci a fost destul să fie un singur copil al Tău într-o cetate și să fie cruțată cetatea pentru unul singur. Tată, știu că ne iubești și de aceea aș vrea să arăt și în vremea aceasta că dacă Tu ai adus așa un frumos număr la mântuire, Tu binecuvintezi prin ei și localitățile și județele și țara întreagă. Tată, Tată, Tu când binecuvintezi, nu binecuvintezi numai cu o mână. N-avem cuvinte să-ți mulțumim pentru harul revărsat, pentru creșterea vertiginoasă a bisericii Tale și a credincioșilor din România. Tată, astăzi ne-am mirat când am auzit numărul și felul cum ai făcut Tu de la, o Dumnezeul meu, de la numărul mic ce-a fost la cel existent actual. Dar, Părinte, Tu ai două mâini, am vrea să întinzi mâna îndurării și pe latura cealaltă, să se cunoască că binecuvintești și astăzi, ca odinioară prin copiii Tăi. Când au strigat către Tine, unul singur a fost nevoie, l-ai ascultat, fie că l-a chemat Moise, fie că l-a chemat Dumnezeul meu Samuel, fie că l-a chemat altă dată altul, oricine a fost. Ascultă-mă în aceste clipe. Amin. Nu putem, Părinte, să fim indiferenți când țara aceasta, care a fost ca o grădină admirată de întregul glob, să ajungă fugari tinerii noștri și să ia câmpiile și să plece în alte țări. Nu putem fi indiferenți privind cum jaful, privind cum hoția, privind cum duhurile rele au ajuns să jefuiască mana țării acesteia și geme în sărăcie poporul. Ascultă-mă, Tu ești un Dumnezeu, nu dai numai cu o mână binecuvântarea. Dacă ne-ai dat trecere la Tine în cei 10 ani să ajungem la acest număr, plus bisericile care au luat ființă până la 20, Dumnezeul meu, ascultă-mă și pentru motivul care ți-l aduc înainte, ascultă-ne și pentru țară. Amin. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, dacă ai spus caut un om să nu nimicești țara, Dumnezeul meu, dacă un om ți-a fost destul altădată, iată câți astăzi strigă către Tine, din cei la care le-ai dat Duhul Sfânt, din cei care se adună în casa aceasta și în altele. Ascultă-mă, nu putem, Dumnezeul nostru, să fim indiferenți, cum Tu n-ai fost indiferent, Mântuitorul meu, când ucenicii au spus că n-au decât 5 pâini și din ele ai binecuvântat. Nu putem fi indiferenți când vedem jalea în care a ajuns această țară, care a fost o țară și este o țară, Dumnezeul nostru, cu o faună deosebită. Dar ascultă-mă, ridică-ți mânia,
ascultă-ne! Dacă ne-ai dat trecere la tine până aici, că nu prin priceperea noastră, nu prin puterea noastră s-a ajuns la acest frumos număr a bisericii tale și în întreaga țară a întregului cult. Ascultă-mă în aceste clipe! Tată! Tată! Fie-ți milă de țara noastră! Fie-ți milă! Te rog, stăvilează puterea draconică care caută să jăfuiască țara aceasta! Fie-ți milă de soțiile care își privesc soții mergând peste otare să câștige pâinea în altă parte! Fie-ți milă de cei ce n-au salar, de cei ce n-au bani, de cei ce n-au în casa și în țara aceasta, n-au poate în ziua de mâine ce să mănânce. Tată, te rog în numele Domnului Iisus, potolește-ți mânia. Tată, ascultă Biserica Elim, așa cum ai ascultat-o, că doar nu prin meritele noastre s-a ajuns la acest număr, ci datorită harului tău. Mai ascultă-ne și pentru aceasta. Îndură-te, binecuvintează România. Îndură-te de la o parte toate spiritele draconice și dă biruință bisericii tale. N-ai spus tu că ți este destul un om ca să nu nimicești țara? Nu găsești tu în România un singur om? Tată, Tată, în numele Domnului Iisus te rog, fie-ți milă de soțiile rămase singure. Fie-ți milă de cei ce n-au pâine pe masă. Fie-ți milă de cei nevinovați, de copii, de prunci. Dumnezeul meu, potolește-ți mânia. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, nu ne simțim noi mulțumiți numai să ne oprim la noi, când știm cei dincolo de Carpați, în aceste zile reci, familii care stau în frig, care stau în zăpadă. Tată, ia notă de cererea care ți se aduce în aceste clipe. Revarsă-ți mila, revarsă-ți îndurarea. Dacă găsești cu cale, oare n-ai spus tu caut un om ca să nu nimicești țara? Nu găsești unul singur în țara aceasta? Oare n-ai spus tu, Dumnezeul meu și Părintele meu, prin servul tău Solomon, că dacă vom striga către tine, nu vei nimici țara? Iată, sufletele noastre stau înaintea ta. Tu vezi nevoile, tu vezi soțiile rămase singure și soți luat pe drumuri străine pentru agonisirea pâinii. Tu vezi diavolul cum caută să lucreze, Domnul meu, să nimicească nașterile sub pretexte că nu-s mijloace de trai. Dumnezeul nostru, Dumnezeul nostru, te rog să iei notă de cererea din locul acesta, să te torni har și binecuvântare, să se cunoască căci acești ani pe care s-au scurs și pentru care astăzi și în această săptămână îți aduce mulțumire, au fost ani care au pătruns la porțile tale și tu ai înregistrat plânsul nostru și nevoile noastre. Dumnezeul nostru, Dumnezeul nostru, fie-ți milă, ascultă-ne. Dacă un singur om în altă dată ai spus că ți este destul să nu nimicești o țară, nu vei găsi în acest număr mare de credincioși din întreaga țară unul prin care să te înduri. Fie-ți milă, Dumnezeul nostru, binecuvintează familiile lipsite. Te rog să pui la cârma țării pe cei care îi consideri tu că sunt sinceri, înlătură demagogii. Dumnezeul meu, te rog să dai la o parte toate spiritele rele,
pe toți înșelătorii, pe cei ce caută în vremea aceasta să se îmbogățească când lumea suferă de foame. Dumnezeul meu, nu ne-am simțit bine toată bucuria ce am avea-o noi cei din loc, când dincolo de Carpați, când la nord și în alte părți, în acest sezon rece stau în frig. De aceea te rugăm, când ne asculți rugăciunile din locul acesta a Bisericii Elim, adu-ți aminte că mijlocim și pentru ei. Adu-ți aminte că mijlocim pentru cei ce n-au salar. Adu-ți aminte că mijlocim pentru cei ce au sfugăriți din cauza lipsurilor de acasă. Adu-ți aminte, Dumnezeul mântuirii mele, nu permite diavolului ca în această vreme să samene neghina în ogorul tău, datorită sărăciei, datorită lipsurilor, să se dedea la tot felul de jafuri, la furturi, la crime, la avorturi și la alte și alte păcate. Dumnezeul nostru vindecă rana țării noastre. Dumnezeul meu, îți mulțumesc că ai dat posibilitate Bisericii Elim să sărbătorească, o, Domnul meu, acest jubileu. Îți mulțumesc că ai rânduit acest har minunat și îți mulțumesc pentru servii care i-ai rânduit ca să poată în zilele acestea să se adreseze către popor și către tine din acest loc. Sunt deplin încredințat că ne ascult. Pentru aceasta îți mulțumim în numele Domnului Iisus. Dumnezeul nostru, să nu fim condamnați în ziua de apoi, că n-am mijlocit pentru tine. Fă-ne niște meteorologi, fă-ne niște atrăgători de nori de îndurare, pentru ca țara aceasta să cunoască că-i binecuvântată datorită binecuvântaților tăi. Amin. Amin.